Este o nouă zi, suntem în data de 7 martie și după conferința de ieri, sora mea se pregătește, urmează să mergem la Tihuța pentru că avem din nou ediția 4 de Fit and Feminine Retreat. Abia aștept să le întâlnesc pe fete. Suntem 15, cred că, sau 16 fete. O grupă foarte mare și foarte faină de fete. Vremea este superbă. Sper să mai fie încă piscina înghețată sau butoiul ca să facem baia în gheață. Sunt foarte curioasă ce ne așteaptă, să cunosc fetele și să retrăim din nou această experiență. Acum urmează să încărcăm toate lucrurile în mașină pentru că avem depus echipamentele de sport, bagajele, surprizele pentru fete, după care mergem direct către Tihuța să pregătim locația, să mai aranjăm lucrurile înainte să ajungă și fetele. Așa că haideți să descoperim cum o să fie această experiență. Vrem să vă arătăm cât mai multe ca să vedeți de fapt și partea din spate a organizării unui retreat. Let's go! Voi ați mâncat ceva astăzi, Anto? Am niște proteină. Proteină? Da. Super, eu am mâncat niște prăjituri de aseară, să nu faceți ca mine, nu mâncați asta la micul dejun, dar asta e adevărul, sincer, n-am apucat să mănânc omletă sau altceva. Eu v-am zis că mă simt ca după petrecere. Și mai trebuie... Partea bună e că au mai rămas niște prăjituri și le ducem și la fete, nu? Ce să facem cu ele? Vai, deci zici că e vară, oare câte grade? 15? Ele muncesc, eu stau. Hai că mă apuc și eu de lucru, bine? Mai vedeți voi ce facem pe aici acum. Sau nu? Madre mia! Mă rog. Dacă aveam o dubă închisă, era mai șmecher. Mă gândeam de ce mă întrebi așa. Ok. Mi-a fost dor de tine. Ce vreți să vă mai spun? Că mă simt ca după petrecere? Dar de ce te simți ca în tinerețe? Nu știu, a fugit energia din mine. Pentru că ieri am pregătit chestii pentru conferință și pentru sală și am făcut curat și am stat aici până la 11 și ceva și am hărat-o pe Ana în brațe, sus, și a vrut să doarmă îmbrăcată. Bine, vă las că are nevoie Paula de mine. Poți? Poți. Facem o meditație ca să ajungem cu... Și mă vede așa cum ar fi să mergem așa până la... Mamă, fetele astea au așa de puțin bagaj, eu zici că mă duc pentru o săptămână. Și ele... Acolo, nu, acolo sus în spate, cred că stai. Anto, este un lănțușor de luxuri. O să pictăm pe aceste chestii acolo, le lăsat pe spate. Da. Uite așa, Paula. Dar oare câte? Nu știu, prea multe. I-am mai pus două de sus acolo. Ai, că nu pot să le număr așa. Nu, da, este. 4, 5, 6, 7, 8. Rămâne surpriză. Sau de oameni? Poate că-s de câini, nu că-s de oameni. Astea sunt cereale de oameni? Da. Eu credeam că-s de câini. Arată. Cred că sunt ale lui Alex.
a lui Aileen. Nu cred. Mănâncă Aileen de alea. Aileen mănâncă lapte. Ce facem cu asta? Și slănină. Astea nu-s pentru Aileen, că ea e de țară, astea e prea sofisticate. Le lăsăm în mașină? Mâncați? Nu. Nu, că ne este pe fi, dar mâncăm prăjitură. Ok, poți să le las aici, că ocupă și astea spațiu. Unde mai punem ăsta? Că nu mi ține în brațe. Am o centură dacă nu mi Hai, nu, dar serios, trebuie să-l punem și pe ăsta. Nu, Are 5 metri centura. Am luat de la... bagaj, costum de baie, șlapi, halat, geacă, Adidas, costum de sport, rochiță. Ți-ai pus rochiță? Da, n-ai rochiță. Flori, cadou Maria, așa. Laptop, carte, caiet, pix, pețișoare parfumate pentru altar. Cu Doamne ajută înainte, cred că le-am pus pe toate. Dacă am uitat ceva, aia e. Let's go! Cred că am pus tot. Și pe noi, că noi suntem. Important. Nu știu cum o să facem noi bai în gheață. Dar e ok. Cred că la plimbare o să fie cel mai fain. Bun, cred că am terminat. Este ora, n-am ceas, dar cred că e vreo 12. După cum bate soarele, cred că e vreo 12. Urmează să mergem să alimentăm la reggae, da? Poate ne întâlnim cu câteva fete și pornim către Tihuța să ajungem înaintea fetelor ca să reușim să organizăm lucrurile. Nu știu, oare mă aud? Da? Super! Să mergem să ne distrăm! Let's go! Așa, bun, cred că am terminat pe Instagram, cred că am umplut ăla de Instagram, cred că deja mă urăsc oamenii, îmi dau un follow cu ce-a fost ieri la conferință, dar asta este, dacă la oameni le-au plăcut și au distribuit, noi doar continuăm distribuirea. Nu, Aurelian? A fost prea mult? Niciodată nu e prea mult, soarele astea nu se prea dacă strălucește prea tare. Noi am oprit la OMB, dar cred că de asta alimentăm, ne luăm o cafea, după care continuăm, pentru că avem oare câți kilometri? 100 și ceva, mă rog, facem vreo 2 ore până acolo. Și da, haideți să ne luăm o cafea ca să avem energie după seara de ieri, care a fost una foarte plină. Aurelian, vrei o cafea? Nu? Bine, atunci o să mă duc doar eu. Noi am ajuns la Tihuța, mergem să le ducem niște surprize de o Marte la femeile astea minunate și haideți să vedem, să le salutăm. Fetelor, cum a fost drumul? Bună. Noi am adus la mai multă lume asta. Da, Flor chiar zicea că trebuie să punem niște flori pe aici pe mese. E până la baie. Să-i dăm 6 pentru ea și o micateție 6 pentru tine. Ea este Maria. Maria este iubita lui Constantin și acum Camia se ocupă de... Da, știu. O mică atenție să rămână aici, veți să faceți... Păi trece flori! Mulțumim pentru tot! Au venit câteva fete cu noi. Noi am ajuns un pic mai repede ca să aranjăm iarăși avem multe chestii. Locuri unde ne putem da cu sapul, că poate mergem într-o drumeție în care exact asta putem să facem. Hai, cât de tare, foarte tare. Și am văzut că încă este gheață și în piscină, chiar dacă n-am fost încă până acolo. Și butoiul. Super. Dar în piscină o să taie. Da? Super, ce fain, abia aștept. Bun. Noi cred că încet o să putem să aducem tot așa pe partea aceea lucrurile de sală. Aici am pregătit tot. Noi am ajuns la Tihuța, am mai spus asta odată. Nu contează. Acum vrem să descărcăm toate chestiile, bagajele, echipamentele pentru sport, cadourile și toate lucrurile. Am aici ajutoare destule, că le-am încărcat, am fost 3 și au fost. Au fost, cred că mi-au luat, cred că aproape o jumătate de oră, hai să nu exagerăm. Cu povești, da. Și cu filmarea. Bun. Și cu ce? Filmarea. Și cu filmarea. Ai, da. Chestia e că, uite, astea poți să le lași doar jos.
Meditația numărul 2, am ajuns la Tihuța cu bine. Și încă mai avem de despachetat lucruri. O să fie divin! Mă găsesc fetele aici, eu iarăși stau în meditație. Inspirăm și expirăm. Bun, hai să vedem astea. Oh, sunt mai grele. Asele? 1, 2, 3, cam 3. Înainte să ajungă fetele, ne-am gândit să vă facem așa un tur super rapid, să vedeți ce camere faine sunt aici la Tihuța și mai ales ce priveliște. O să începem cu un apartament foarte drăguț, haideți să vedem. Uitați cât de frumos este și ce atât de fain se vede de aici tot muntele și zăpada, avem și piscina, deci este minunat să te trezești așa și să vezi. Chiar cred că, nu, aici se vede apusul, dar și răsăritul, foarte, foarte, foarte fain. Tot în acest apartament mai avem încă o cameră cu un alt pat, la fel de drăguță și la fel se vede priveliștea superb. Bun, urcăm și cred că prima cameră pe stânga, da, este o cameră triplă. Hai să vedem cum e. Foarte frumoasă și această cameră. La fel, pe aceeași parte vedem muntele cu aceeași priveliște superbă. Este o cameră spațioasă cu 2 paturi, baie, bineînțeles. Haideți să o descoperim. Și acum o cameră simplă pentru 2 persoane, la fel superbă, tot pe partea cu priveliștea către munte. Haideți să o vedem. Mira și cu Mira, voi să stați în camera 5, care este aici. Mergeți să vedeți. Deci e foarte fain că e cu priveliște la... După conferința de ieri, încă nici nu mă mai gândeam la retreat. Până nu trecut conferința, erau așa, mergem și la retreat și acum sunt așa super liniștită, mă bucur că am ajuns înaintea fetelor. Deja sunt și aranjate lucrurile, deci organizare mult mai bună ca edițiile trecute. De la o ediție la alta învățăm cum să gestionăm mai bine lucrurile. Mergem până la piscină să vedem cât de înghețată îi sau nu, dar îi, nu? Îi. Așa că let's go, să vedem. Veniți, fetele? Da. Haideți să vă arăt ceva super interesant. 2 anotimpuri în același peisaj și un tricou afară în 7 februarie, martie, Paula. Uitați, aici putem să ne dăm cu Sania și aici putem să ne plimbăm ca oamenii normali. Dai drumul de aici cu sacul, dar nu știu cum ne oprim, dar încercăm. Aici o să facem baie în jacuzzi. Opa, da, de nu vărs cafeaua asta toată pe mine. A doua oară când am făcut, în noiembrie. Stai aici? Stai totuși. Nu, zic, nu era înghețată așa. Da, uite că deja au fost un domn s-a uitat-o. Dai seama ce... O să prindă. Bine. Video, dacă... Hai, Paula, că Facem un TikTok. Cred că o să fie singurul meu TikTok cu peste 4.000 de vizualizări. Vai de mine. Dar totuși e tare. Sper să nu... Hai, Paula, duce, Paula, hai. Dar unde să mă mai duc? Aurelian, până acolo, până în capăt. Nu, e suficient. Dă mâna să te țin, poate mă tragi și pe mine. Aici, dar totuși am vrut să... Aici nu contează. Uitați-vă la mine! Cum beau cafeaua pe gheață și poate... poate trag o trâmtă în apă, îmbrăcată. Nu totuși eu zic că e nu, e safe, eu nu mă duc mai departe. Deci o să avem baie în gheață, asta e concluzia. Vai de mine, deci chiar trebuie tăiată cu drujba sau cu săcurea. Dar pe margine, dacă mergi, cred că pici. Păi ce ziceți? Cine încearcă? Mira? Încerc. Hai să facem un test. Hai, stau. Amândouă și... Nu! Like, mă bag eu că nu răspund pentru viața ta, măcar pentru a mea. Începem.
Dacă mă îți cu cafeaua în mână. Faci baia de astăzi, e ok, o faci mâine. Hai, Paula. Aurelian, cât costă microfonul ăsta? Zici că calc pe... Zici că îs pe o ață și fac un pic de echilibristică. Văd ceva acolo. Ok, hai. Hai să vedem, trece testul, mă. Cum te simți, Paula? Divin, umblu pe apă. Deci, Ce puteri ai? supranaturale, divine. Am testat această gheață, este safe. Putem să facem baie în gheață. Yes! Am testat piscina, apă, este înghețată. Nu a fost bine. Pentru limba română a pus asta sau nu. Concluzia e că chiar e înghețată apa din piscină, deci putem să facem baie în gheață, super fericită. Nu mă așteptam sincer, dar cred că are, cum ai zis, câți centimetri? Vreo 10 centimetri. Deci putem să facem chiar patinoar. Și acum să pic, ar fi o fază. Nu, deci chiar e safe. Uite, deja pot să merg relaxată. Bun. Am prins curaj. Am prins curaj, gata. Este minunat, este mirific aici. Chiar am făcut o alegere foarte bună. Să vin la acest retreat și sper să am 3 zile minunate. Adică cred că o să am 3 zile minunate. Să mă deconectez de tot ce înseamnă telefon și altele. Și să mă eliberez de energiile negative. Am început să nu mai îmi fac așteptări, pentru că mereu eram dezamăgită când îmi făceam așteptări. Dar cred că o să fie super. După tot ce am văzut aici și de când am ajuns aici am simțit această liniște, tind să cred că o să fie ceva ce nu am mai întâlnit până acum și o să fie o experiență de neuitat. O să fie un weekend superb, am fost și anul trecut, a fost minunat, în mare parte știu ce se întâmplă, dar o să fie senzații noi, diferite. O să fie un weekend superb de vis, abia aștept să facem baie în gheață, piscina e înghețată, am testat-o. De când am ajuns am trecut prin mai multe stări. Prima dată am fost obosită, apoi am dormit 20 de minute. Da, da. Și acum sunt... Deci, voi chiar filmați. Da. Cum te simți să știi că ai venit la primul retreat cu mine, deși e ediția 4-a, mamă, ce mă bate soarele în ochi. A avut grijă, Doamne, Doamne, de asta. Da. Dar o să trebuiască să mai vin ca să-mi duc misiunea la capăt. Corect, ăsta e semnul. Așa că nu scap de mine. Foarte bine, oricum nu scăpam. Locația o știam, e o locație foarte, foarte faină, foarte bine așezată. Îmi place foarte tare. Ce apreciez în mod deosebit este faptul că sunt foarte calde camerele. Și apreciez în mod deosebit că mi-am pus o vorbă bună la bucătărie și o să primesc o mâncare așa cum mi-am dorit. M-am pregătit, mi-am adus toată recuzita, mi-am cumpărat costum de baie, m-am pregătit așa. Acum O să și reușească. sper că o să reușesc și că o să fiu foarte bucuroasă după. După masa gustoasă pe care am avut-o, le-am rugat pe fete să se schimbe într-o rochiță care simt ele că le face să se simtă cât mai feminine, deoarece ne pregătim pentru ceremonia de deschidere, unde o să facem exerciții de respirație, meditație, dar și o să ne cunoaștem mult mai bine. Totodată, fetele vor avea mai multe exerciții profunde, dar și unul de creație, în care vor face propriul lor altar din această seară, cu petale de trandafiri, lumânări și alte reprezentații, ca să facă o atmosferă cât mai plăcută. Abia aștept să le cunosc mai bine și să începem acest retreat într-un mod foarte special. Pentru că ați avut încredere în mine și pentru că sunteți astăzi aici, ați ales să faceți asta în loc să, nu știu, faceți total altceva. Înseamnă că vă prețuiți, vă respectați și o să avem împreună un moment foarte special, mai ales de Ziua Femeii. Vreau să știți că e un spațiu safe, nu există judecată, nu există critică. O să simțiți, cred că, inevitabil, o deschidere aparte, pe care probabil nu avem în alte, fie la job sau în familie, poate uneori nici în relație, dar acum o să fie ceva special.
Suntem foarte multe și mă bucur asta, pentru că cu cât numărul femeilor dintr-un grup este mai mare, cu atât energia, dar și vindecarea care apare este oricâte persoane sunt în acest grup. Let's get it to him, baby girl. Hey. Haters say ignore them till they fade away. Amazing they ungrateful after all the game I gave away. Safe to say I paved the way for you cats to get paid today. Still be wasting days away now had I never saved the day. Consider them my protege. How much I think they should pay? Instead of being gracious, they violate in a major way. I never been a hater, still I love them in a crazy way. Some say they sold the yay and know they couldn't get work on Labor Day. It ain't that black and white. It has an area to shade it gray. Release, let go and surrender. Her waters will carry you to the ocean. Deep within your heart you'll remember. We are made of water like the river. We know how to release our fears and let go. Noi ne-am retras puțin în această cameră, în living, pentru că, sincer, am și uitat să facem introducerea pentru ziua 2. Fetele acolo deja au făcut un mic atelier, dar înainte vreau să vă spun că am avut și înviorarea de dimineață. Am făcut niște exerciții și de respirație, am dansat, după care am venit în interior, am făcut niște exerciții de fesier cu banda, puțin stretching și am avut un mic dejun delicios. O să-l vedeți aici, super. Cei de la Tihuța mereu fac o mâncare divină, deci nu ai cum să nu-ți placă aici. Și mai departe a urmat recunoștința, pentru că de fiecare dată noi începem retreat-ul cu 10 recunoștințe pe care le și dăm mai departe, oarecum le provoc pe fete să implementeze chestia aceasta în viața lor în fiecare zi.
ce am mâncat, le-am rugat pe fete să coboare și am început un atelier de pictură. Le-am împărțit cevaletele, pânzele și le-am lăsat să picteze efectiv ce au vrut ele. Cu ce culori n-am avut o temă și urmează foarte interesant să-și interpreteze fiecare desenul. Ele nu știu asta, dar urmează să descopere și sunt foarte curioasă ce au simțit. Multe dintre ele mi-au spus chiar că n-au mai pictat de la grădiniță sau de la școală, ceea ce mi se pare wow, pentru că efectiv în rutina zilnică uităm de aceste mici lucruri care efectiv ne liniștesc mintea, ne reconectează cu noi și pierdem noțiunea timpului. Așa că dacă și tu n-ai pictat de mult, te provoc să o faci, să vezi cât de bine o să te simți. Și interesant cât de mult ne vorbește sufletul prin pictură. Uneori merge mâna fără noi, nici nu știm ce am vrut să pictăm acolo. Și cel mai interesant este chiar atunci când le întreb pe fete ce au simțit, ce au vrut să exprime prin acel desen și sunt foarte curioasă să descoperim asta împreună. Așa că urmează să aflăm de la fiecare fată ce a vrut să transmită prin desenul lor. Rămâneți în continuare pentru că o să fie cu siguranță ceva foarte special. Mă bucur că fetele s-au conectat, inițial am avut așa emoții, dar cum treceau minutele și aseară am avut ceremonia de deschidere, fetele au început să se deschidă, la fel și eu. Și am avut diferite exerciții de conectare, să ne cunoaștem mai bine. Dimineața a început așa în forță, am ieșit afară, nu a fost nici prea frig, dar nici cald, a fost perfect. Am dansat, ne-am mișcat, am venit înăuntru și am început ziua așa cum trebuie, cu mișcare, cu recunoștință, cu vibe bun. Și îmi place foarte mult de ele, maxim, pentru că reușesc să se deconecteze, nu stau nici prea mult pe telefon, sunt implicate în activități și abia aștept să mergem în drumeție și să facem baia în viață. E pe sufletul meu, ador să fac chestia asta și e minunat. Uite, deja cântă, dansează fetele. Uite, Corina e acolo. Nu știu ce cântă, dar mergem și noi să cântăm. Și imediat o să avem prânzul. Sunt foarte curioasă ce o să avem la prânz. Mâncăm ceva foarte, foarte bun de fiecare dată. Am impresia că, nu știu unde, sunt la un restaurant de 5 stele aici. Mâncarea e divină. Uneori chiar prea multă. Sau mâncăm noi prea mult, că e prea bună. Per total, până acum totul merge țiplă. Uitați, fetele deja pictează, adică imediat trebuie să termine. Cum te simți? V-ați dat seama când a trecut timpul? Nu. Vedeți? Deci asta e o chestie foarte faină și interesantă. Atunci când ne conectăm la noi și facem astfel de activități, cum am zis, nu te mai gândești pe tăvare ce trebuie să fac luni, am vorbit cu X, cu Y, programarea nu știu care și putem să apelăm la asta oricând. Dar din păcate în rutina noastră zilnică, da, în fuga asta, uităm. Multe dintre voi cred că n-ați mai pictat poate de mult timp, de la grădiniță, școală. Și lucrurile astea chiar ne conectează foarte deep cu noi, cu sinele nostru și minunat și pentru minte, pentru starea noastră, ne eliberăm de stres fără să ne dăm seama. Păi, și la fel, ca și recunoștința, dacă vreți să o implementați în viața voastră, nu fiecare zi poate, dar așa o dată pe săptămână sau vă găsiți voi un moment în care simțiți și chiar și când sunteți triste, puneți tot așa în pictură, folosiți energia aia pentru creație, de fapt voi o alchimizați. Dacă nu putem să nu simțim tristețe, nervi, frustrare, că cu toții le simțim, dar putem să le alchimizăm într-o energie din asta de creatoare. Da? Și acum
a venit momentul în care fiecare dintre voi o să împărtășească povestea din spatele tabloului pe care voi l-ați făcut, ok? Ce ați simțit în momentul în care ați cântat, dacă ați avut anumite trăiri, amintiri din copilărie sau poate viziuni către viitor și ce reprezintă pentru voi. Foarte cald. Cred că o să ne încălzim. Abia aștept, sincer. E foarte plăcut afară. După mâncare ne-am pregătit rapid să mergem în drumeție pentru că nu avem foarte mult timp și drumeția e aproape 10 km și o să începem workshop-ul de baie în gheață cu respirații de la ora 5 ca să ne putem bucura de jacuzzi, să vedem cum o să fie experiența. Am mâncat foarte bine și foarte bună mâncarea. Și acum să nu, deși aș fi dormit, sincer, dar mergem să facem un pic de mișcare, că da, avem nevoie. Terminat drumeția. Soro, cum te simți? Fresh? Foarte fain. Sunt bine. Excepțional. Cum a fost drumeția? Mai greu, mai ușor, mai... Cum te simți? A fost perfectă, dar nu credeam că o să reușesc, nu să de cea mai bună formă, dar a fost super bine. Da? Și îți pare rău că ai venit? Nu. Deci a fost ok, nu? Du-te, premia, bine, nu fost frig, du-te. Super, love. Mira, tu? Cum ești după drumeție? Fresh? Da, sunt fresh. Abia aștept cu baia în gheață. Ești obosită? Nu. Încă nu. Încă nu. Fetelor, cum a fost drumeția pentru voi? Super. Da? Greu, ușor, mediu? Mediu. Mediu? N-am mai fost de mult. Nu? Dar așa că traseul adică nu e foarte mult de urcat, nu e dificil. Prima parte, după ce am coborât, am zis, ok, tot ce cobor trebuie să și urc înapoi. Da. După aia m-am gândit că o să facem un fel de circuit și cumva o să se niveleze altitudinea. Super, deci a fost în regulă, mă bucur. Cum ți s-a părut meditația din mijlocul naturii? A fost super tare. Ce m-a plăcut foarte mult a fost că la un moment dat simțeam cumva rece sub tălpi. M-am conectat, simțeam că m-am conectat cumva cu pământul și am simțit așa căldură în tot corpul, cum ziceai, în fiecare parte a corpului, simțeam cum tot urcă căldura peste tot, da. Și ce mi-a mai plăcut foarte mult a fost când îmi ziceai de bula aurie, da, suntem într-un glob. Și la un moment dat mi-a venit așa imagine minte în care eram toate într-un glob mai mare. Wow, da. Super! Ai mai făcut așa meditație în mijlocul naturii, gen nu se auze absolut nimic în afară de câteva păsări și o albină? Nu, în mijlocul naturii nu. A fost prima dată. Da? Și a fost așa liniștitor? Da, a fost super fain. Super! Ești pregătită de baie în gheață? Aștepți? Da. Da, ăsta e răspunsul. Ne vedem în gheață, așa-i? Da, da. Super, let's go! Spațiu cu Palo Santo, adică curăță de energii negative și așa mai departe. Ajută mult în practică și la respirație, fetele se pot conecta mult mai bine dacă facem chestia asta înainte. Nu foarte mult, să nu le intoxicăm, că seara a fost un pic cam mult.
Cei drept am aprins și vițișor cu Palo Santo și fiind foarte cald aici, va trebui să-l scoatem, dar acum nu o să facem doar cu Palo Santo. După care o să facem respirațiile, facem un workshop de respirație în care ne pregătim mintea și corpul în același timp, că se oxigenează foarte tare și le explic un pic fetelor ce se întâmplă în organismul nostru când facem respirațiile astea. După care începe aventura la propriu, în sensul în care o să mergem la piscină. Deci cred că gheața aia are 10 cm. N-am mai făcut în piscină așa înghețată, doar un lac înghețat. Soro, mai poți? Ia purifică saltelele în poziție. Și după, știți ce mâncăm? Să nu spuneți la nimeni. Cel mai bun burger de vită și de pui făcut la Tihuța. Așa e, Aurelian? Rotește-l acum. Stand behind me, let me grind it. Got the knowledge, I'm how to feel you. I'ma make it go. Ooh. Am ajuns în ziua 3 de retreat. Am dormit foarte bine, dar am stat cam mult aseară. Sincer, am avut făcut de tabără, a fost foarte fain. Și după am băut un pahar de vin, nu toate fetele, cine a mai rezistat. Și acum ne pregătim de yin yoga. Eu tot dau aici cu Palo Santo. După care o să avem concluziile și un workshop. Mai avem, de fapt, despre ciclu menstrual, alimentație, antrenamente și feminitate. Abia aștept să văd ce părere au avut fetele despre această experiență, per total. După care cred că o să mergem până la mănăstirea asta, cine vrea. Dar înainte o să avem și micul dejun, care e super delicios. Să mâncăm, să ne revenim. Fetele au fost super ieri la Baia în Gheață, așa că astăzi nu o să facem antrenament hard, le las un pic mai slow, că am avut multe activități ieri, așa că azi o să avem doar in yoga și workshop. Haideți să descoperim și această zi împreună. Inspirăm și expirăm profund.
Tocmai ce am terminat workshop-ul pe care l-am avut despre feminitate și ce am mai discutat noi, menstruație, alimentație, nutriție, sport. Fetele, acum câteva dintre ele, trebuie să plece mai repede. Noi începem să strângem, să ne facem bagajele și să ne îndreptăm către mănăstirea Piatra Fântânele. De fiecare dată avem tradiția asta, mergem acolo sus la cruce, facem o meditație și ne punem fiecare o intenție, o dorință, care la cele mai multe fete s-o îndeplinit chiar mai repede, inclusiv mie mi s-a îndeplinit. Cu fiecare grup e ceva special. După care ne îndreptăm spre case, deja nu pot să cred că au trecut așa super repede, 3 zile am o muzică aici. Așa că haideți să vedem ce ne mai rezervă această zi. Fetele deja acolo strâng, nu vreau să plec. Fiecare fată a primit un cadou, uitați aici încă avem picturi de dus acasă, ce superbe, ce fain arată. Bine, vă pupicim și ne vedem curând, cândva, în câteva minute probabil. După ce ne-am făcut bagajele, că am avut ceva de pus în mașină și echipamente de sport și să salutăm oamenii de la Tihuța, noi o să facem o plimbare până la mănăstire, să mergem acolo sus la cruce, o cruce foarte frumoasă și mare, se vede așa panoramic și o să facem o meditație, dar o să ne și punem o dorință fiecare, pentru că, așa cum am zis, acolo e un loc foarte special și toate fetele care și-au pus dorință s-a și îndeplinit. Fetele ne așteaptă și avem și un invitat special. Haci, aici! Aici! Haide! Vii cu noi la mănăstire! Uitați-vă la el cât e de frumos! Nu ne lasă niciodată! Ești un superb! Vrei să le transmiți ceva fanilor? Vrei? Hau! Vă iubesc, fanii mei! Mă bucur că am avut acest moment. Chiar să țineți minte dorința sau obiectivul sau ce intenție v-ați pus aici, pentru că se va îndeplini. Dacă credeți asta cu adevărat și faceți acțiunile potrivite înspre acel obiectiv, cel mai probabil să devină realitate, așa cum a devenit la majoritatea persoanelor care au făcut asta. Vă sunt profund recunoscătoare. Experiența noastră aici cumva a luat sfârșit, după ce o să mergem și la mănăstire, da, și la mașini. Dar momentul ăsta e foarte special și important și foarte interesant că încă n-am ajuns la niciun retreat să fie toată lumea prezentă de la început până la sfârșit și cred că aici ajung exact persoanele care sunt pregătite să îmbrățișeze acest moment. Și e foarte, foarte special și mă bucur că ați reușit să rămâneți până la acest moment. Vă pup și vă iubesc și sunt foarte recunoscătoare. Noi ne-am întors de la mănăstire și ne îndreptăm spre case. Experiența noastră a luat sfârșit. Sunt super recunoscătoare tuturor fetelor care au venit și au fost alături de noi și mai ales celor care au rămas până la sfârșit, pentru că câteva dintre ele au fost nevoite să plece acasă. Abia aștept să ne întoarcem aici în 10-13 iulie la o nouă ediție, de data asta de vară. N-am făcut niciodată, așa că sunt foarte curioasă cum o să fie. Și prima oară când o să fie 3 nopți și 4 zile. Înseamnă că o să avem mai mult timp să ne relaxăm, să stăm la piscină, ceea ce e minunat. Sunt foarte curioasă cine o să fie alături de noi. Deja avem oricum fete înscrise. Presimt că o să se înscrie foarte repede fetele. Și da, să retrăim din nou experiența asta, a fost minunat, mai bine decât mă așteptam, vremea superbă, am avut și gheață, am reușit să facem baie în gheață. Pentru mine a fost așa, zici că eram în 2 luni paralele, sincer nu înțelegeam cum poate să fie gheața atât de mare și în același timp să fie 15-16 grade afară. A fost mai bine decât îmi puteam imagina și abia aștept să revenim aici la Tihuța. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final, sperăm să vă inspire această experiență și, de ce nu, să încercați și voi alături de noi. Vă pup și ne vedem la următoarea ediție cu numărul 5. Ne vedem în 10-13 iulie.
Mulțumim! Înainte să facem cunoștință cu această femeie divină, ne spui numele tău și de unde vii și câți ani ai? Wow! Eu sunt Mirabela Ciuloca, vin din Rechin, am 28 de ani, fac 29 peste câteva zile. Ești peștișor ca mine? Sunt berbec. Aproape. Nu iubeai, tot te iubesc. Și eu pe tine. Și mi-am dorit tare mult să ajung la acest retreat, mai ales că a fost vorba de baie în gheață. Spune-mi cum ți s-a părut workshop-ul de respirații, dacă ai mai făcut chestia asta și ce ai simțit în corp? Nu am mai făcut această tehnică de respirație. Am simțit o vibrație și că mi-au amorțit degetele, dar mă simțeam ok. Da? Adică a fost ceva ok, da. Super. Și care a fost prima senzație când ai făcut contact cu apa? Ce ai simțit? Cum ți s-a părut ghidarea mea în procesul ăsta? Te-ai simțit în siguranță? Bineînțeles că m-am simțit în siguranță, altfel nu aș fi făcut chestia asta. Ești o minune de fată. Și tu ești o minune de fată. Ne îndruma pe toate. Și tot parcursul și toate zilele astea a fost ceva de vis. A fost o experiență unică, baia în gheață. Drumeția m-a încântat foarte mult. Și ce pot să zic? Că îți mulțumesc! Și eu îți mulțumesc și sunt foarte mândră de tine. Simt că m-am eliberat de multe chestii și simt că pot să răstorn lumea acum. Mă întorc acasă după weekend la acest retreat și mi-am depășit unele frici, temeri și cred că pot mai mult și că sunt mult mai bună decât credeam până acum, în multe chestii. Adică ți-ai demonstrat ție de ceea ce poți și îți dai seama că tot ce ai reușit aici, cumva tu poți să transpui în business-ul tău tot ce faci, de fapt. Da. Pentru că încrederea ta a crescut, energia ta și tot. Adică ți-ai demonstrat foarte multe lucruri în zilele astea și sunt așa de mândră de tine. Și abia aștept să mai ajung la... Da, mai vrei? Da, mai vreau baie în gheață, sigur, mai vreau. Nu pot să cred. Mira care era, vai, dar oare să mă duc, dar oare să vin și acum... Da. A fost o experiență foarte, foarte faină pe care aș repeta ori de câte ori aș avea ocazia. De unde vii și care este numele tău? Ce te-a adus aici? Ok, mă numesc Popa Roxana, vin din Cluj și am venit aici datorită lor, prietenilor mele care au avut inițiativă și mulțumesc că acest. Înainte, poate, ce ai simțit prima dată? Ai simțit, mă, vin, nu vin? Nu, întotdeauna mi-au... Ai zis da? Da, din suflet. Da, din contră profit și îmi doresc și vreau întotdeauna, dar nu întotdeauna sunt posibilități sau ocazii. Da, super. Cum ți s-a părut prima ta baie în gheață? Super. Abia aștept să ajung acasă și să văd unde mai pot să... Deci e un început pentru mine. Un nou început, categoric. Da. Simți că te-ai eliberat de anumite blocaje când ai fost acolo în baie, știi, o intenție, ceva... Sau la ce ți-o mers gândul așa? Sincer, când erai acolo? Lăsând la o parte spirituală și așa, ce simt și mi-am demonstrat încă o dată că corpul nostru e perfect. Și corpul meu, acum, chiar e foarte bine și cu asta mi-am arătat încă o dată că pot și sunt puternică. Foarte fain, exact așa e și probabil uneori suntem sceptice și oare corpul meu poate să facă chestia asta, dar nu știu ce și uite că a reușit. Și că până la urmă se adaptează super repede, e atât de inteligent încât... Eu trebuie să recunosc, eu și multă lume cu siguranță are aceeași problemă și întrebare. Dacă îmi cedează inima, dacă de la impactul ăla cu... Astea erau vocile care rulau? Exact, din cauza că tot auzi pe net, una alta, vezi, e sănătos, dar trebuie să te și pregătești cumva. Și am crezut că e alt, e alt. Dar nu am crezut că e atât de frumos și atât de ușor și atât de...
Cum ți s-a părut faptul că înainte noi ne-am pregătit corpul prin drumeție și așa și ne-am oxigenat, după care am făcut workshop-ul de respirații, mintea, da? Din nou ne-am setat, meditații și după care am ieșit, am făcut încălzirea. Simți că te-a ajutat acest ritual pe care l-am făcut? 100% simt că a fost foarte bine gândit și pregătit. Și asta mi-a dat și încredere să o fac cu atâta lejeritate. Și bineînțeles tu, care ai fost acolo și ai știut exact ce să ne spui, cred, la fiecare în parte. Ne-ai simțit gândurile și Te-ai simțit safe să fii ghidată de mine? Da, foarte safe și cumva cuvintele tale erau exact ce trebuia să aud în momentele alea. Sincer, mai mult partea de a fi conectată cu natura. Micile sfaturi care le dai, care cu siguranță noi acum plecăm acasă și fără să vrem o să le implementăm și în viețile noastre. Și simplu fapt că îți dăruiești ție timpul ăsta e... Să te conectezi, da? Ce ai simțit în corp după respirații? Am simțit așa un val de rece. M-a luat un pic cu amețeli, chiar dacă stăteam jos cu ochii închiși, adică nu am făcut nicio mișcare bruscă, dar tot am simțit că amețesc și am zâmbit pentru că am știut că funcționează și reușesc și n-am reușit să mi-aud sau să simt bătăile inimii, da, dar după am pus mâna aici și încercat să-mi dau seama și, da, într-adevăr, am reușit să mă calmez. Și nu că doar o pus să și uita pe ceas. Da. Și spune-ne cum a reacționat ceasul tău făcând aceste exerciții. Am avut bătăile inimii la 66. De la cât le aveai normal? Normal am undeva 70-80. Și cum ți se pare chestia asta? Mai ales că e și măsurabil. O să mai încerci respirațiile astea acasă? Da. Super. Care a fost impactul când ai băgat picioarele în apa rece? Nu mi-aduc aminte când mi-am băgat picioarele, dar rețin că ai zis la un moment dat că somatizez. Și chestia asta este foarte adevărată, adică mă simt stresată, somatizez. Nu spun, dar corpul meu spune chestia asta. Și după ce ai zis tu chestia asta, am zis ok, gata. Gata, ajunge, nu mai vreau. Gata, nu mai